Salutare tuturor, numele meu este Gelu și azi am decis să vă fac un tutorial în care am să învăț pe toți cum să vă instalați GTA 5 pe telefon. Deci ați auzit bine, GTA 5 pe telefon. În primul rând, v-aș zice că este jocul în care nu vă trebuie human verification și anume nu trebuie să vă dăm la nu știu eu, ceva coduri sau ceva lor mobile, ceva aplicații de pe magazin Play ca să meargă, pentru că știu sigur că nu o să vă meargă. Am încercat și eu metodele astea și nu am mers la nimic. Înainte ca acest episod să înceapă, v-aș ruga din tot sufletul meu să lăsați butonul de like și subscribe ca să vă arăt cât mai multe episoade și hai să trecem la treabă. Bun, prima dată intrăm pe magazin Play și scriem aici la căutări The Archiver. De arhivarea asta, o instalăm, așteptăm să se instaleze. Este modul original, băieți, deci vă spun eu că o să vă meargă. Mie unul l-am instalat odată și mi-a mers. Și haideți să vă arăt și eu cum se face. Bun, după ce s-a instalat, absolvați linkul în descriere, voi trebuie să intrați în el și vă va duce aici, da? Trebuie să instalăm această aplicație GTA 5 Mobile. Dăm download și așteptăm. Vedeți, mie mi-a apărat din nou, să instalez din nou GTA 5. O să dau din nou să extrag pentru că, da, să vă arăt și parola. Bun. Așteptăm să văd cât de repede se instalează. Da, băieți, am să pun pauză și am să revin după ce se instalează. Am revenit cu instalarea. Pe ce s-a descărcat de pe Mediafire, intrăm în aplicația de Archiver să vă arăt minunea în care o să aveți jocul GTA 5 pe telefon, da? Și o să vă meargă. Deci intrăm, hai să vă arăt și vouă. Intrăm la download aici. Iar acum trebuie să ne uităm unde am instalat aplicația. Uitați și voi. Asta trebuie să faceți exact ca mine. Dăm click lung pe ea și dăm, de fapt nu, apăsăm pe ea și dăm extract here. Aici ne cere parola, da? Parola vă arăt acum. Parola este B, Y, T, P. Vedeți și voi, aceasta este parola, da? Parola B, Y, T, P. Dăm OK. Bun, mie mi-am mai pus o dată, deci da. Să dau skip, că am mai instalat odată jocul și o să-mi apară chestia asta, dar la voi nu o să vă apară așa, o să vă apară direct că se face. Bun, mergem în GTA 5 Mobile, iar acum tot ce ne rămâne de făcut este să facem chestia asta, da? Acest fișier, faceți dacă mine, dați click lung pe el și dați aici copy. Și acum apăsăm pe aceste două puncte. Încă o dată și mergem la aplicația Android și apăsăm frumos pe butonul de OBB. Și apăsăm acest buton. Deci
s-a instalat. Bun, intrăm din nou în aplicația Download, GTA 5 Mobile și dăm aici să instalăm aplicația. Dăm Open. Iar acum tot ce ne rămâne de făcut, să instalăm de aici, să dăm permisiunea și să instalăm GTA 5 pe telefon. Bun, revin după ce se instalează. Am revenit cu instalarea, să vadă că nu este fake. Da, nu este fake, vedeți și voi aici jocul. Iar acum să vă arăt minunea care GTA 5 pe telefon. Îmi permiteți, iar acum uitați. Da, vedeți și voi. GTA 5 pe telefon, voi băieți. Să vă arăt că nu vă trebuie human verification și de alea. Poate nu știu ce. Așa trebuie să selectăm limba, o să aleg limba engleză. Aici este jocul. Frumos. Se încarcă, una, două, repede. Și story mode. Vedem 15%, așteptăm. Sută la sută bun. 9 years ago. Acum 9 ani. Haideți să vă arăt și vouă. Nu ne-am mai băgat eu, mă verifichez, vă pot arăta frumos. Da. Și parametrii le putem mișca după cum se pot observa. Vedeți și voi. Deci, vedeți și voi că merge jocul. Bun. Nu trebuie să apăsăm buton. Să sunăm. Să detoneze bomba, mai. Cred că aici trebuie să mă duc. Da, stați așa. Merge până la asta altă parte, se pare că. Să colectăm banii ăștia. Mm. Bun, încă două. Așa frumos. Cred că aici trebuie să urmăr pe asta. Pe grafic pare mi-a avut un GTA 5.
de băieți. Am înțeles, nu. Nici să mă duc acolo dacă nu mă înșel. Da. Hai să vedem. Am să opresc imediat și filmarea. Filmez telefonul cumva. Nu. Nu. Scuzați că nu vorbesc în acel moment. Sunt concentrat aici să văd cum mea se joacă, că e foarte greu. E foarte, foarte greu. Nici nu mai prea am nuanțe. Unde trage ăsta, mă, băi? Nici să vedem ce e aici. Da, a murit. Greu. Deci da, băieți, cam acesta ar fi și episodul în care v-am arătat că chiar nu e fake. Și da, băieți, dacă vreți și voi jocuri, faceți exact ca mine. Zic eu că se merită. Este GTA 5 pe telefon, băieți, este GTA 5 pe telefon. Și mult cred că vreți. Și dacă v-am ajutat și dacă v-a plăcut acest episod în care v-am arătat că o să vă instalați GTA 5 pe telefon și nu e deloc fake, v-aș ruga din tot sufletul